La 1 milion de Poate copii le-ai tăiat masa caldă. Copiii aceia poate aveau singura masă pe zi și ai tăiat-o și pe aceea. Păi Bursele, la atunci fel. gândiți-vă că toate acestea te duc la disperare. Chiar la dumneavoastră am văzut fetița care spunea că a mâncat numai cartofi. Gândiți-vă că sunt în satele și în comunele românești foarte mulți oameni care trăiesc în sărăcie și ei vorbesc cu atâta detașare, decât că sunt pro-europeni. Această construcție europeană s-a format pentru a asigura bunăstarea cetățenilor. Nici a-i duce la război, nici a prăbuși economiile, nici să le spună să mănânce gândaci și nu altceva, nici să le spună că trebuie să dea altora și să-și pedepsească propriul popor. Da, sunt foarte multe familii care nu au o pâine pe masă sau foarte mulți pensionari care renunță la medicamente pentru că altfel nu le mai ajunge banii să-și plătească.